Din probele pe care le-am primit vineri și care am reușit să le analizăm împreună cu procurorii, nu au nicio dovadă care ar argumenta necesitatea prelungirii acestui arest la domiciliu. Eu le înțeleg frustrările, nu atât a lor, dar a celor care comandă cu ei. Apropo, cei de la guvernare, din PAS și mai departe, tot mai des primesc mesaje de la partenerii mei din exterior, de la FMI, de la Banca Mondială, care am relații bune, că deja își caută de lucru pe acolo. Apropo, din primele persoane inclusiv, au trimis CV-urile că în caz de ceva, în toamnă, să plece acolo la lucru. Nu mă interupeți, vă rog. Ei înțeleg că furia oamenilor în toamnă va fi foarte mare și ei deja își caută cum să fugă din țară. Apropo, faptul că au un CV, că au fost miniștri sau au fost chiar și conducători de VFA statului, nu o să-i ajute, pentru că acolo sau o să-i ajute dacă pentru asta au fost trimiși să distrugă toată Moldova. Dar haos care l-a făcut în Moldova nu o să-i ajute. De ce decizia de azi, revin la întrebarea dumneavoastră, decizia de astăzi referitor la o eventuală prelungire, va fi o decizie politică? Ar fi logic, eu de multe ori v-am spus, eu nu fug din țară, sunt în țară, nici n-am de gând și nici nu o să plece nimeni și nu o să ascundă nimeni din cei apropiați, pentru că pentru noi este de principiu să demonstrăm în judecată că avem dreptate. Și o să demonstrăm acest lucru.